Bună dimineața! Bine ați revenit pe canal. Așa cum am povestit în ultimul clip postat, astăzi beneficiem de weekendul prelungit de Rusalii. Așa că m-am decis să merg la munte și anume destinația finală este undeva în satul Șirnea, pe lângă Dâmbovicioara. Dar ca traseu astăzi voi pleca din București, mă voi duce spre drumul vechi, spre Târgoviște, dar în realitate nu voi face dreapta spre Târgoviște, ci voi continua spre Pitești, până undeva în dreptul localității Bogați, de unde există posibilitatea să faci o trecere peste dealuri și ieși undeva în zona drumului dintre Târgoviște și Câmpul Lung, un drum de altfel pitoresc ca peisaje. De acolo mă voi duce spre Câmpul Lung, voi face o pauză de masă undeva la Cabana Voinea, ca să avem și un peisaj foarte frumos, cu un lac de acumulare cu multe viraje. După care mă voi întoarce înapoi în drumul care dă dinspre Câmpul Lung spre Bran. La podul Dâmbovicioara vom face stânga, vom merge spre Dâmbovicioara, la un moment dat dreapta și vom ajunge în Șirnea. Așa că, asta fiind spuse, vă invit să parcurgem împreună acest traseu. Sper să avem parte de aglomerație mai mică. Mi-aș dori acest lucru, dacă se poate, dacă nu se poate, nu se poate. Și mai departe sper să ne bucurăm împreună de peisaje. Sigur vor fi, cel puțin zona Șirnea, cel puțin zona de la Voinea, de asemenea bucata de drum dinspre Câmpul Lung spre Târgoviște. În continuare, cred că traseele vor fi frumoase. Plus că în momentul în care ne întoarcem din Câmpul Lung spre Șirnea, vom merge pe la mauzoleul de la Câmpul Lung. Traseu frumos. Nu vă mai țin prin București pentru că deja îl știți, așa că haideți să ne revedem pe drum. Și am ieșit oarecum din București, sunt în Chitila. N-a fost foarte aglomerat Bucureștiul. Poate pe aici puțin prin Chitila s-a mers ciudat, încet. Probabil oamenii erau la cumpărături sau își vedeau de aveau alte chestii în cap. Ia să stăm noi cu AMG acolo. Vă mai filmez pe parcurs, așa, doar ca repere importante ca traseu. Și partea frumoasă cu peisaje o să încerc să o filmez mai mult. Zis, mai revin cu un update pe drum. Și anume, stăm la intersecție, am ieșit din Tărtășești, în dreapta la sensul giratoriu, dacă mergem spre Târgoviște. Este și asta o variantă, se poate merge Târgoviște Câmpul Lung. Sau varianta pe care aș vrea să o încerc acum este spre Pitești. Deci mergem pe drumul vechi și la un moment dat până în Topoloveni vom face dreapta la Bogați, trecem dealul și ajungem înapoi în zona Târgoviște Câmpul Lung. E un traseu pe care n-am mai fost de ceva vreme. Mă uit că pe aici s-a și asfaltat, drumul era destul de prost. Să sperăm că nu o să se schimbe prea mult sau revenim la asfaltul inițial. Oricum, revenim. Scurt update. Deci toată bucata de drum dintre Tărtășești și Titu se pare că e un șantier complet. Se lucrează la extinderea șoselei, se pare că o să fie cu două benzi. Nu vă recomand să veniți pe aici, mergeți pe varianta Târgoviște, pentru că da, sunt porțiuni asfaltate, porțiuni decapate, utilaje care lucrează. E destul de neplăcut, să zic așa, dar în fine, cu motocicleta e mai simplă povestea. Cel puțin dacă
ai și ceva suspensii bune, nu îți vei simți toate denivelurile astea foarte rău. În Găiești, aici e cunoscut orașul pentru că există fabrica Arctic. Acum rebranduită în Beko, se pare. De aici ne luăm toți mașini de spălat, frigidere și alte electrocasnice. Mai avem cam 80 maxim de kilometri până la cabana la Voinea. Va trebui să fac o mică pauză. N-am făcut prea mulți kilometri, dar mi-e poftă de țigară, așa că probabil o să mă opresc să fumez de țigară și continui mai departe după aia. Puteți să veniți pe autostradă până la Topoloveni ca să faceți traseul ăsta. Evitați Găieștiul pentru că se circulă foarte frumos. Mi se pare așa ciudat că, fiind oraș mic, oamenii nu stau mult timp în trafic și atunci sunt obișnuiți să meargă într-un ritm mai puțin alert versus București, unde distanțele sunt mai mari și atunci dacă mergi în stilul ăsta ajungi de pe o zi pe alta. Hai să sperăm că se mai eliberează. Acum, ca orientare, din Comuna Leorden se face dreapta spre Bogați. Respectiv aici. Se pare că și pe aici e asfalt, așa că parcă era o bucată mai în față care nu era asfaltată. Haideți, domnilor, vă rog eu frumos. Super, stăm de vorbă. Pe bune. Să vedem dacă avem unde să depășim betoniera. Parcă n-aș merge după ea. Aici. Pe zona asta peisajul se mai schimbă. Mai vedem ceva verde, ceva curbe. Suntem în Comuna Bogați. La un moment dat o să trească să facem stânga. O să vă las să vedem exact, să vedeți exact pe unde se va face. Bine, dacă ajungi în zonă și folosești Waze sau Google Maps, îți găsește traseul, așa că nu e foarte complicat. Doar sunt curios dacă
S-a asfaltat toată bucata, parcă era o bucată care era fără asfalt. Eu am mai fost pe aici, cred că cu 3 ani de zile sau ceva de genul ăsta. 2 ani, abar n-am, nu mai țin minte exact. Oricum mă bucur că peisajul s-a schimbat și chiar pot să mă bucur de drum. Plus că nu prea e nimeni pe aici, strada e goală, mașini puține, e just fun. Și aici trebuie să facem stânga, să vedem noi. Uite aici la intersecție, ne băgăm în stânga. Și pe câinea care doarme, salut! Deja schimbăm peisajul, pădure, temperatura devine mai plăcută, încă nu, hai să vedem 30 de grade. Am prins pe domnul cu camionul. Ce vorbim din contră, temperatura crește. Și am ieșit din pădurice. Că aici, pe ce mergem noi, este un drum comunal, nu de cum național sau județean sau face legătura între două comuni. Cum se face că am nimerit, tocmai ce ziceam mai devreme, că nu e trafic și l-am nimerit pe domnul cu Fordul. Asta e. Așa, acum am intrat pe drumul care leagă Topoloveniu de Voinești, zona aceea faimoasă din Dâmbovița pentru mere. Și aici ar trebui să găsim un traseu foarte frumos plin de drumuri virajate prin pădure. Așa că revin cu imaginile. N-am apucat să filmez, dar tocmai am trecut de paralela 45, ca să vă puteți da seama pe hartă cum vine. Peisajul s-a schimbat total. Discutăm doar de drumuri virajate, prin păduri, prin sate. Nu suntem chiar la munte, dar este o zonă de deal foarte plăcută. Uitați aici cireșul ăsta plin. Viața parcă are alt ritm aici, sau timpul se măsoară puțin diferit. Într-un fel, cred că unii suntem cei care locuiesc în oraș, suntem invidioși pe cei care locuiesc la țară, sunt mai relaxați, mai fără alergătură, fără aglomerație, iar în același timp cei care locuiesc în zonele astea se gândesc că munca fizică e mai mare și poate sunt invidioși pe cei care locuiesc la oraș, așa că nu cred că niciodată cineva poate să fie mulțumit. Dar merită să vă plimbați pe aici, chiar lucrurile se văd așa temporal. Salut! Domnul cu bicicleta, să ținem puțin mai pe dreapta.
căuta o zonă cu puțină umbră, dacă aș putea să mă opresc. În principiu mai am vreo 61-62 de kilometri până la Cabana Voinea și mi-arată că îmi fac o oră și un sfert. De aici, zona cu umbră, da. Avem și acum intrăm iar în Dâmbovița și se schimbă asfaltul. De ce de fiecare dată când începe drumul bun sau virajat ne distrâng cu o mașină? Abandonăm aici, că se pare că putem să oprim. Ia să vedem. Da, traseul s-a schimbat într-un mod foarte plăcut. Vă las să vă bucurați puțin de câteva viraje. Țineți banda. Ne apropiem destul de repede de drumul care vine de la Târgoviște spre Câmpul Lung. Drumul unde noi va trebui să facem stânga. Stai că să închidem niște viraje aici. Uite, cu puțin praf, nisip. Da? Deci aveți grijă pe zona asta dacă vreți să faceți traseul ăsta. Panta e de 10 grade, 10% de fapt, 9 grade, nu.
vale. Am ajuns să ieșim din localitatea Cetățeni, drumul dinspre Târgoviște spre Câmpul Lung. Aici e o zonă foarte frumoasă, cu o mănăstire undeva sus pe o stâncă. Se poate urca până acolo, dar pe jos un mic sport extrem. Dar înainte să vă bucurați puțin de peisaj și dacă n-ați fost pe aici prin zonă, vă recomand să veniți. Puteți să faceți și traseul la mănăstire, este poziționată acolo sus, se urcă destul de dificil, a zice, pentru cineva care nu este în formă sau foarte ușor pentru cineva care face maratoane montane. Aici o grupă de băieți care pănesc că au venit și ei la plimbare. Avem 28 de kilometri, ne apropiem de Câmpul Lung acum. Avantajul de a fi motociclist, pleci singur de acasă, găsești niște băieți și după aia mergi cu ei. Cred că întotdeauna e comunitatea asta destul de bine legată. Sunt curios unde se duc băieții, dacă merg la Câmpul Lung sau merg la... se duc și ei la Voinea. În fine, putem să stăm după ei, să vedem. Nu ne grăbim, nu avem un timp anumit de ajuns. Merg bine, ne plimbăm după ei atunci. Și aici ne despărțim. Băieții se duc în dreapta. Ne continuăm de drum. Deci un Sanghyang Torres care n-arată rău deloc. Dreapta din drumul principal, fix la intrare în Câmpul Lung, spre Lărești. Acum suntem în Lărești, comuna, după care ieșim și intrăm pe o zonă iară foarte frumoasă, plină de curbe, pe lângă râu. O să avem și un baraj. O să vă arăt traseul. După cum vedem, intrăm în pădurea de brazi. Avem râu aici unde copiii stau la scăldat. Ce e mișto! De viraje până la Cabana. Temperatura s-a dus la 27 de grade. Deja se simte efectul pădurii. ...26 chiar. Sunt curios dacă pe zona asta sunt urși.
ca pe Transfăgărășan. Totuși stăm la munte, în pădure, sau nu le place decât Transfăgărășan. Dacă vreți să vedeți cu câți urși m-am întâlnit pe Transfăgărășan, puteți să găsiți clipul cu tura de Transfăgărășan, în care chiar am avut o surpriză cu 3-4, nu mai știu exact. Și aici avem un lac, un baraj de acumulare. Efectiv, urșii stăteau acolo la poză. Ce nu-mi place, în schimb, este faptul că toată lumea se oprește să facă poze, să le dea să mănânce. Și imaginează-ți că ai ursul în stânga, mașina oprită în față și tu vrei să treci. Nu e chiar cea mai plăcută senzație. Dar ce frumos se vede peisajul. Cabana. Destul de multă lume a venit aici, dar înțeleg și din ce cauză. E frumos, nu e așa caniculă ca în București. Poți să te plimbi în natură. De aici, de la cabana, poți să mergi până la cabana Cuca, care pe la 1400-1500 de metri altitudine. E un traseu oarecum pe urcare foarte domoală. Te plimbi, mănânci ceva, te relaxezi. Pe vremuri, țin minte, când eram mic, veneam, stăteam la o casă și, dacă nu mă înșel, asta era casa. Și când zic mic, mă refer 8, 7, 9 ani. N-am mai venit de ceva vreme. Cred că am fost anul trecut, dar nu mai știu sigur. Și bineînțeles, aici oamenii cu campingul, se poate sta și cu cortul și cu rulota. Cabana, Voinea. Sper să avem posibilitatea să mâncăm ceva, să nu fie așa aglomerat. Da, nu pare atât de aglomerat. Bănuiesc că oamenii au fost și s-au dus la plimbare. Ca să parcăm și noi aici. Și bine ați venit la cabana la Voinea. Asta a fost pauza la Voinea. Se pare că s-au strâns destul de mulți motocicliști. La un moment dat cred că eram vreo 10. Deci aviz celor care vor să facă o tură, pare că e o locație destul de populară în rândul posesorilor de autovehicule cu două roți. Acum ne îndreptăm spre Câmpul Lung, să ieșim din defileu, din chei. O să avem cam 18 km în continuare de drumuri virajate, după care vom face stânga să mergem spre Lucăr-Bran până la podul Dâmbovicioara.
Am părăsit Câmpul Lungu și începem urcarea spre mauzoleul de la Mateiaș. Drumul nu e cel mai bun, destul de multe denivelări. Simt cum la accelerații mai tari intră controlul tracțiunii pentru a păstra motocicleta pe trasă. Plăcerea aceea din pădure de lângă Voinea s-a dus. Acum stăm la soare, am urcat iar la 30 de grade. Și la cum văd în față, probabil prindem o coloană de mașini. Au. Nu știu cum se vede pe GoPro, pentru că are stabilizare de imagine, dar drumul zgâlție destul de mult. Aici este acel mauzoleu. Aș vrea să-mi fac totuși o setare la suspensie, să vedem dacă e mai permisivă. Ia să oprim o fracțiune de secundă. Și avem... să o lăsăm pe auto, că poate lucrează mai bine suspensia. Și acum ar trebui să se deschidă un peisaj frumos. Sper că îl puteți vedea. Cam da. Mai avem 16 km de aici până la podul Dâmboviței, podul Dâmbovicioarei, unde vom face stânga spre Chei. Revenim de acolo, din zonă. Deci doar ca să vă distrați, așa se plimbă mai nou căței. Uite-l. Ce faci, Ecuțu? Mi se pare destul de periculos, mai ales că e cu lemnele acolo, dacă vin peste el să nu-l lovească, săracul. Câine, ai grijă, câine! Ne apropiem de podul Dâmbovicioarei, unde să facem stânga spre Chei.
Dâmbovicioara. Aici, din ce știu, s-a construit un pod slash centură pe care noi nu o să mergem. Mergem în stânga. Aici se merge spre Sătic, cred. Și ce bine că nu mai e nebunia aia pe aici, pentru că au deviat drumul pe podul respectiv construit. Și aici stânga. Ne vedem pe chei. Și acum avem intrarea în cheile Dâmbovicioarei. Parcul Național Piatra Craiului, frecvent urși. Și să vedem, trebuie să plătim la motocicletă sau nu plătim. Cât costă? 3 lei de persoană. Uitați! Perfect! Mulțumesc mult! Deci 3 lei costă intrarea. Bine, eu am o variantă în care pot să intru pe din Rucker Bran de sus, dar vreau să filmăm puțin să vedem și cum se văd cheile, care, dacă mă întrebați pe mine, sunt spectaculoase. Hai cu temperatura în jos. Aici trebuie să fim atenți că dacă vin mașini, drumul e destul de îngust. O să facem o pauză de poze.
Da, peisajul e frumos, dar la fel destul de multă lume pare a fi pe la picnic, pe la plimbare. Aici ce frumos amenajate băncuțe. Temperatura n-a scăzut atât de mult, sunt 29 de grade. Pe partea cealaltă spre Voina, spre Cabană, ajunsese la un moment dat la 26. Bine, e și mai târziu în zi și e posibil să se fi încins mai tare. Și avem aici, uite ce frumos, niște căsuțe, pensiuni bănuiesc că sunt. Așa că dacă vreți cazare, puteți oricând să veniți în zonă. Mai avem în total până la locație încă 9 km, 9,7. O să văd mai în față că, din ce știu eu, urcarea din Dâmpovicioara spre Șirnea e destul de spectaculoasă. Să depășim, să nu depășim? Nu depășim, că merge ok. Poate doar să zic să facem schimb, că n-am mers niciodată cu ATV-ul. M-a surprins aici. Așa, și îmi zice în 250 de metri să facem dreapta. Ia să vedem. Băi. Aha, Șirnea. Deci aici mai avem 1 kilometru până la Dâmpovicioara, până la Peștera, și aici dreapta pentru satul Șirnea. Și ne zice pantă de 10%. Ia să vedem dacă suntem pe Stelvio sau nu. Hei, lasă telefonul, boss. Ce-mi plac oamenii. Da, sunt interesante curbele, că sunt cu diferențe de nivel destul de mare, dar sunt viraje de luat încet, așa că nu e chiar greu. Am făcut cu mâna, bănuiesc că să cumpărăm niște brânză sau orice altceva de la ea.
Ciocanu 2,5 km, Șirnea încă 4 și ceva. Da, în afară de faptul că e destul de îngust drumul, cred că a fost asfaltat acum ceva vreme, că acum pare să se mai fi stricat puțin asfaltul, probabil și de la infiltrații de la apă. Puțin praf, dar în rest e ok. Ia uitați-vă ce curbe ne vin în față și bineînțeles că am prins mașini. Sper să nu trebuiască să dăm cu spatele. Lăsăm puțin avans. Ei, aia mi-era mie. Așteptăm. E bine că s-au dus mașinuțele. Le lăsăm în față, nu e bine. Probabil e cineva care nu se descurcă pe drumuri de genul acesta. Care să ne bucurăm de peisaj. Patinăm ambreiajul, mergem încet. Haide cu mașina. Și am ajuns la Ciocanu. Ciocanu with a view point. Frumos. Uitați aici ce casă tradițională. Deci acum când a scăpat de curbe, accelerează. Asta e, dacă nu se simțea confortabil. Parcă am călătorit în timp. Și e miros de fân. Foarte tare. Haide, lasă-mi și mie loc pe stradă. Mulțumesc. Uite și un Suzuki Jimny. Da, se văd munții Piatra Craiului în partea stângă, foarte frumoase. Crestele. Îmi place că sunt casele puse răsfirat. Nu există o sistematizare în nume și atunci arată foarte bine împrăștiat așa pe toate. Și acolo cred că avem Ursa Mică Glamping Resort. Adică, cu alte cuvinte, haideți mă pe un deal. Uitați-vă la creste ce frumos se văd.
Iar se construiesc case, tot felul de arhitecturi ciudate. Foarte curios să văd unde e cazarea noastră. Ne apropiem, aici o casă tip A-frame. Aici o pensiune. Și se tot construiesc. Iar acolo avem bucegi. Noi tot în față. Da, peisajul îmi place mult. ...26 de grade. Doamne, fac poze. Mă gândeam că s-au oprit ei ca să ne lase să trecem, dar n-a fost ăsta motivul. Uite aici ce cazare și-a făcut domnul. Da. 400 de metri, trebuie să facem dreapta. Și acolo e construită o pensiune destul de mare pe vârf. Și asta e dreapta aia. Dreapta pe aici. Sunt bine. Mor de curiozitate. 300 de metri. Și am găsit cazarea.
Super! Deci facem și off-road. Hai, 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 hai. Hai, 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 hai. Și am ajuns. Parcăm aici. Deci cam așa este peisajul de la cazare. Am ajuns. Cred că e frumos. Voi ce ziceți? Așa că dacă v-a plăcut tura, vă urez în continuare asfalt uscat și revin cu update-uri pe alte noi trasee.